și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Haideți să continuăm cu challenge-ul nostru. Vom juca cu același deck. Dacă reușim să facem 8 în acest episod, vom termina challenge-ul în următorul episod, adică vom juca 4 meciuri, nu 3. De obicei jucam 4, dar vom juca 3 acum, ca să recuperăm episoadele șterse de mine. Yeee! Șterse! Yeee! Flavius prost! Da. Și acum vom pune execution-ul în spate. Nu am avut ce să-i facem acelui miner. Sau cred că puteam să-l tragem cu tornada. Acum am gândit. Din păcate nu am fost atent. Da, el se pare că ne-a atacat cu double Night Witch. Și acum îl atacăm și noi. Acolo un zap, să nu ne luăm chiar așa de mult damage. Aoleu, și acei goblini ne-au oprit graveyard, nici nu vine să cred. Nu m-aș fi așteptat așa ceva. Sper că așa prințesa să fie distrusă de executioner, dar nu cred că o va vedea, ba da. Mă așteptam să punem... Dar până la urmă am pus tornada, dar am și încasat ceva damage și ne atacă din nou cu miner, dar îl vom face să regrete acest atac. Acolo zapul destul de ok, nu va regreta chiar așa tare, dar am reușit să-i dăm ceva damage dacă stăm să ne gândim. Singura problemă ar fi care mirror, dar în ultimul minut nu va mai fi o problemă datorită executionerului. Haideți să pompăm, pregătim tornado. Am dat misclick acolo, nu, așa n-am reușit să dea o lovitură. Aici vom pune executionerul. Mamă, cine a păcălit acel miner, acea schemă făcută de el. Și acum haideți să îl atacăm cât de tare putem, să nu mai aibă nicio șansă. Acolo un freeze pe prințesă și am reușit să-i dăm destul de mult damage. El nu a reușit să ne mai dea damage, după cum veți observa. Dacă va pune minerul, îl vom trage pe King Tower, deoarece nu vrem damage de la el, inutil. Băi, este tot pe turn, nu vine să cred, n-am reușit să-l tragem pe King Tower. Și să nu uităm că poate să ne dea double. Cred că minerul ia fix 64. Deci dacă ar fi dat o lovitură să rămânem cu 1 HP, cred că am fi câștigat. Ia să vedem cât dă minerul de level 1. 64. Deci fix, nu vine să cred. Deci exact câte viață mai aveam. Ok, să vedem dacă reușim să facem măcar 7-1. Aici Night Witch, Graveyard, atacăm rapid. Nu stăm să ne gândim. Acolo zap. Da, și cred că pușul nostru va fi oprit. Da, chiar nu știu ce să facem acum. Ok, vom pune Night-ul, am reușit să punem Night-ul. Deci nu ne vom lua chiar așa de mult damage. Ok. Și acum vom pune o pompă. Sau cred că mai bine un executioner. Să ne apărăm. După cum v-am spus și episodul trecut, am jucat cu Națiu Clor, cam cel mai bun jucător din România. M-a bătut 1-0, deci am picat la turneu cu el și am jucat exact, aveam același deck de 3 muschetire heal și m-a bătut de nici nu am văzut. Nu am avut nicio șansă în fața lui.
La început am fost destul de egali, dar din ultimul minut nici n-am apucat să clipesc, că deja am luat 1000 viață la turn. Ok, haideți să punem o pompă. Și acum cred că vom pune Executionerul. Da, Executionerul. Și cred că îl vom trage cu Tornada în spate, cu tot, cu Miner, să-l lovească și pe Miner. Încă o lovitură, ok. Și acum vom ataca cu Graveyard. Ne așteptăm să-și pună Goblin Gang-ul acolo. Freeze, dăm zap pe Goblin Gang și am luat turnul direct. Domnule, cred că vom da pe Miner să îl îndepărtăm de la turn și am reușit să-l îndepărtăm. Va lovi King-ul și nu va reuși Giant-ul să ne ia turnul și nu-l vom lăsa nici pe Miner să lovească. Să vă arăt, am mai făcut faze de astea, dar mai bine atacăm să nu ne bazăm că nu are zap sau ceva de genul. Acel Da, a avut zap. Puteam să jucăm mai bine, am jucat-o destul de prost. Aici o tornadă, să nu ne luăm damage. El a pus hoarda, dar degeaba executionul nostru o va scoate dintr-o lovitură. Și acum vom ataca cu Graveyard Freeze și îl vom pune aici să îl forțăm să se apere jos. Vedeți cum v-am spus, și executionul va lovi tot. Executionul dă un turn, cred că va mai da, nu a mai dat. Haideți că este destul de ok. Aici Knight pentru Giant, aici Executioner va scoate chiar tot. Ok, și acum aceeași schemă ca înainte. Graveyard jos, Freeze și da, nu ne permite să dăm zap, deoarece vine cu un atac spre noi, un Giant, și cred că nu avem cum să-l oprim. Nu zic că se încheie aici tot. Nu se va încheia aici tot. Ok, am atacat prea slab, adică nu am avut destule trupe în atac. Ok, acum să vedem. Tornado îl vom trage pe King Tower. Ia uitați aici ce schemă i-am făcut. Și dăm acolo un freeze. Și una, două și încă una. Și am câștigat. Acel freeze ne-a salvat. Oh my god, ce meci tensionat. Da. Ok. Și haideți să mai dăm încă un meci. Arena 8. Vom începe cu pompa, dar încă nu vom aștepta să avem elixir și de tornadă în cazul minerului. Ok. Acum vom ține tornada. Cred că are Graveyard. Da. Și l-am oprit pe executionerul lui înainte să fie targetat de turnul nostru, deoarece m-am așteptat la Graveyard. Acum este destul de ok. Și fiți atenți ce vom face noi. Chiar dacă executionerul are așa puțină viață, tornada aia cred că a fost cam degeaba, deoarece nu am prins și Knight-ul și ne-am luat mai mult damage ca el. Noi mai punem o pompă ca să ne mărim avantajul. El vrea să ne atace în continuare. Vom pune Knight-ul înainte să intre. De fapt vom aștepta și vom pune Knight-ul să ne apere de Graveyard, deoarece Knight-ul este un counter chiar foarte bun contra Graveyard-ului. Nu contează cât damage ne-am luat, noi suntem în avantaj de elixir și să vedeți ce îi vom face acum. Îl vom strica. Da, și fiți atenți acum ce vom face noi.
Punem night-ul. Punem night twitch-ul. Punem graveyard-ul și vom da freeze pe tot. Bine, nu pe tot, pe executioner el face cele mai multe probleme și ia uitați cum o să îi luăm, cum o să-i dăm turnul jos, nu o să-i luăm. Ai executioner, nu te mai în față să dai și tu un turn, așa lovește și turnul, foarte ok. Așa. Ia uitați cât damage am reușit să-i dăm dintr-un singur atac. Iar el s-a chinuit nu știu cât timp să ne dea atât damage. Și după cum observați, tot noi atacăm. Cel mai bine este că tot noi atacăm. M-am gândit că o să prindem și Baby Dragonul, dar nu l-am prins. Iar acum să vedem cum vom reuși să ne apărăm. Deoarece nu trebuie doar să atacăm. Dar nu cred că mai avem șanse să ne apărăm. Cred că va trebui să jucăm la 2 turnuri. Da, exact cum am zis. Vom pune Nike-ul în spate. Vom pune Knight-ul. Punem pompa că nu avem ce să facem. Punem Executioner-ul. Aoleu, acest Tornado. Zap. Da, degeaba. Și să vedeți cât damage ne va da el acum. Nouă. Acea Tornado ne va ajuta cu ceva? Da, haide, nu pierdem acum. Opriți acel Executioner. Așa. Ok, este ok. Nu mai e ok, dar... Vai de noi ce ne face. Nu vine să cred să spun, dar cred că vom pierde. Da, și-am pierdut, din păcate, mă scuzați că n-am mai vorbit. Eram foarte concentrat, trăiam acel meci. Da, am pierdut, avem 7-2. 6-2, aoleu. Da, voi mai juca eu off-camera, deoarece joc mai bine când nu vorbesc. Eu am fost Flavius și vă aștept și data viitoare. Pa, pa!